Salutări din București, astăzi stăm de vorbă despre Inhumans, este un nou serial de la Marvel și de la ABC. Iar dacă nu ați auzit încă nimic de el, asta este pentru că probabil în România nu va fi difuzat decât poate de vreun backwater channel. În schimb, între timp, Disney/Marvel a făcut un deal cu IMAX pentru a da primele 2 episoade la cinema. Și le poți găsi în fiecare weekend și cred că și în fiecare zi. Dar dacă îi merită să mergi să-l vezi, asta vei afla în episodul de astăzi. Așa că, fără să mai pierdem timpul, haideți să începem. Sooner or later, the humans are going to find us up here. You should have known this day was coming. Are we supposed to follow our king and remain as silent as he is? Povestea cu Inhumans începe acum vreo 4-5 ani, la un moment dat, într-o prezentare, la vreo 6 ani, cred de acum. În timpul unei prezentări la un Comic-Con, Kevin Feige prezenta un panel și pentru 2019 era pus un film, și anume Inhumans. Pentru foarte multă lume, Inhumans nu înseamnă absolut nimic, pentru că n-aveți unde să știți de ei. Pentru foarte mulți oameni care citesc comic book-uri în state, Inhumans nu înseamnă nimic, pentru că ei de obicei nu prea sunt băgați în seamă. Sunt filler characters, sunt băgați alături de alte personaje. Și asta s-a întâmplat pentru foarte mult timp, pentru că puterile lor și rasa lor, să spunem așa, The Inhumans, erau foarte similari cu celălalt grup al lui Marvel, și anume The X-Men. Doar că, după cum vă spuneam și în anumite recenzii, Disney sau Marvelul nu are drepturile la filme pentru X-Men. Și astfel ei au hotărât foarte clar că nu vor mai face absolut nimic pentru acea franciză. Și atunci s-a luat altă decizie. S-a luat decizia să scoată de la naftalină sau să ia Inhumans-ul și să-l facă mare din nou. Doar că între timp Disney și Marvel s-au separat într-un fel, adică Marvel Cinematic Studios e Marvel, Disney e Disney și Marvel are Creative Freedom. Și Kevin Feige a spus, nu vreau să mai fac un film cu Inhumans. Și asta după ce între timp pe Agents of S.H.I.E.L.D., serialul Agents of S.H.I.E.L.D. au început să introducă The Inhumans. Astfel că suntem acum aici la 2 episoade din noul sezon, din ultimul serial din Inhumans, să vedem despre ce e vorba. Eu l-am găsit fără să-mi dau seama, eram pe Cinemagia, am uitat pe ce filme să văd în acea perioadă de 3 săptămâni care a fost acum de curând, în care pur și simplu n-avea ce să vezi la cinema. Și zic, dă să mă uit să văd ce mai este, și când colo văd Inhumans, zic, fuck yeah, Marvel has to be good, right? Well, not so much. Merg la film, cam 70 și ceva de minute, adică o oră și 10 minute. Sunt 2 episoade, puse cap la cap și cred că a fost cea mai dezamăgitor serial făcut pentru TV Marvel pe care l-am văzut în viața mea. Și este la sfârșitul acelei ore, toată lumea, o mare parte din sală era dezamăgită. Unii dintre oameni făceau și glume de genul, dacă putem să ne luăm bani înapoi. Părțile bune și părțile rele. Părțile bune nu prea sunt, în afară faptul că aparține de Marvel, acolo se termină. În rest, actoria e hit and miss, mai mult aș putea spune. Costumele sunt vai de capul lor. Set design-ul, scenografia. Scenografia este patetică, adică deși are actori decenți în distribuție, pur și simplu nu au făcut nimic cu ei. Sau cine a scris scenariul nu a făcut nimic cu ei. E put together, e pur și simplu thrown together. Din câte am înțeles, întreaga producție a durat 6 săptămâni, ceea ce mi se pare aberant să faci asta. Au făcut doar 8 episoade, 2 le dau pe IMAX. Evident, recenzia mea acum se referă doar la cele 2 episoade, așa că există o șansă foarte mare, în fapt nu cred că e foarte mare, există o șansă ca pe parcurs lucrurile să schimbe și să devină bun la un moment dat. Nu mi-aș ține respirația în această privință, pentru că senzația pe care mi-a dat-o mie serialul și producția este că a fost la bifă. La modul că undeva pe parcursul timpului s-a semnat acolo că există N bani, 10 milioane, pentru a face o producție și producția trebuia să fie Inhumans. Undeva dacă cineva s-ar apuca să caute dosarul ăla cu tot felul de contracte, cu siguranță există acolo undeva o clauza numărul 5.3 care spune până în 2000 nu știu cât trebuie să existe un serial sau o producție Inhumans. Și atunci oamenii au făcut-o. Dar au făcut-o atât de pe viteză, atât de
atât de non-Marvel TV-like, încât n-ai cum să nu te întrebi what the fuck is this shit. Se vede atât de mult că e grăbit, se vede atât de clar că e grăbit, încât actorii uneori fac, aș spune că e overacting, încearcă să compenseze pentru materialul prost pe care l-au, dar în același timp, unii dintre actori sunt, Doamne, Maica Domnului. Replicile sunt slabe. Totul e slab, acțiunea e slabă, personajele sunt slabe. Chiar dacă de fapt l-au pe Black Bolt în universul Marvel, e un personaj extrem de puternic, extrem de important de asemenea. El face parte din Illuminati și atunci este considerat unul dintre cei mai puternici și mai inteligenți oameni pe planetă. Dar chiar și așa, n-ai cu ce. Pur și simplu n-ai cu ce. Am încercat să-mi dau seama dacă există ceva bun în asta, dar pur și simplu, până și felul în care este filmat, deci cinematografia în sine. Când te uiți la senzația că e un... Ai senzația că ești la Baywatch uneori. Încadrarea, felul în care se iau cadrele, felul în care s-a filmat, e totul foarte vechi, foarte old school. Dacă te uiți la Agents of S.H.I.E.L.D., se pare că este miles ahead, zici că bă, e mult mai bun. Iar dacă te uiți la serialele Netflix, evident, zici bă, ești prost, bă, ești copac. Adică e diferență de la cer la pământ. Așa că dacă mergeți să vezi la cinema, cu siguranță deci nu faceți ce am făcut eu, am dat 25 de lei pe el. Pe cealaltă parte, dacă mergeți să-l vezi vreodată după aceea, cred că da, prin simplu fapt că e Marvel. Dacă greșesc și nu este doar o bifă într-un contract undeva pentru a face o producție Inhumans, atunci probabil că undeva pe parcurs cred că va exista și o producție decentă din ăsta. Dar dacă nu, atunci nu va merita să-l vezi. Eu o să mă uit oricum la următoarele două, ce am văzut primele două și să mai văd încă două, cel puțin. Dacă următoarele două nu mă conving, mă las pe gubaș de el. Nu văd cum ar exista un sezon 2, sincer. Dacă vă uitați pe oriunde pe lumea asta, la review-uri făcute de alți oameni și asemenea la nota pe IMDb și alte Rotten Tomatoes și așa mai departe, este varză. Evident nu e atât de varză încât Rotten Tomatoes cred că avea 0 la un moment dat. Nu cred că este atât de varză. Dar pentru o producție Marvel, pentru o producție venită de la Disney de undeva, cineva de la Disney a semnat pe ea, da? Mi se pare că când te gândești că oamenii ăștia fac Avengers, Star Wars, așa mai departe, și deodată vezi Inhumans. N-are nicio legătură. Deci n-are nicio legătură. Și dacă mergi să-l vezi în niciun caz, la cinema, mai ales pe IMAX, dacă mergi să-l vezi mai departe, va fi o decizie proprie și personală. La actorie i-aș da un 5-6, la nivel de producție în sine aș da un 6, dar poate vedem următoarele episoade și poate se schimbă ceva. Bun, având spus astea, vă mulțumesc pentru că m-ați urmărit, o recenzie scurtă, urmează Defenders și It. Încerc să le fac mâine și poimâine și tot poimâine avem și clipul, adică vineri avem clipul cu sezonul 8. De foarte multă mă întreabă de ce durează atât de mult. Durează mult pentru că sunt foarte multe fire narrative pe care încerc să le contopesc în același episod și încerc să aibă și sens una după alta, pentru că ideile mele momentan sunt destul de refractate, sunt împărțite asupra tuturor planurilor pe care s-ar putea întâmpla acțiunea. Atunci, pentru a fi inteligibil și pentru voi, pentru a fi interesant pentru voi, trebuie să mai întâi să le pun în pagină într-un fel sau altul. De aceea durează atât de mult. Sper să găsiți ceva interesant în această recenzie, deși nu cred. Dar that was it. That's what you get today. Vă mulțumesc încă o dată și sper să vă placă. Numai de bine!